acest metan dăunează sănătății oamenilor locuitori a orașului Chișinău, atunci noi vom fi nevoiți ca din numele acestor oameni să acționăm în judecată Primăria Municipiului Chișinău și să cerem despăgubiri. Vrem să menționăm de asemenea că apa care se scurge din colectorul respectiv în râul Bâc este foarte, foarte rea. Noi vom face de asemenea niște expertize din laborator prin care vom constata proasta calitatea apei respective. Ea este la vedere plină de spumă. Mai departe, noi am fost la Neninoi, oamenii se plâng de această apă. Rea merge în Neninoi. Oamenii și acolo se revoltă, vor să facă adunări, vor să cheme cu un mirus la fel îngrozitor. Noi, ca semn de sensibilizare a administrației municipale, am decis să aducem la primărie un set de ciubote pentru, cred eu, pentru primarul general, domnul Dorin Cătoată, ca acesta să meargă și în continuare la stația de epurare, să lucreze, să vadă care e situația. Noi am fost vineri săptămâna trecută, să meargă poate azi, poate mâine, să fie mai comod. Am adus o pereche de mănuși, ca să nu se murdărească, pentru că namolul este foarte murdar, și am adus o pereche de mască, o mască de protecție, care va fi folosită de dumnealui pentru că aerul expirat în zona respectivă este foarte periculos. Este periculos atât pentru angajații stației de epurare a apelor, care sunt la număr în jur de 150, cât pentru locuitorii satelor din împrejuriri, dar și a municipiului Chișinău, acolo unde vine aerul acesta murdar. Deci noi lăsăm dumnealui ca dumnealui să poată folosi mai util și să încerce să rezolve problema respectivă. Da, într-adevăr, la stație de epurare, la ora actuală, se desfășoară lucrări de evacuare a nămolului. Însă vreau să spun că după o pauză de 40 de ani, nu s-au făcut nicio lucrare la stație de epurare, anul trecut au început evacuarea nămolului prin sistema geotub. Nămolul de la stația de epurare este transportat pe un teritoriu, la fel care se află pe teritoriul stației de epurare. Și până la ora actuală au fost eliberate din nămol. Din cele 33 de hectare au mai rămas încă 11 hectare. Deci am înțeles, altă întrebare, care este distanța între aceste platforme unde sunt situate geotuburile și acest iazul săpat de municipalitate se aduce acum? Dar nu e iaz, este un teren care la începutul anilor 90 a început cu niște lucrări. Am înțeles, dar ce distanță este? E vreo 200 de metri. 200 de metri. El este lăsat la suprafață acesta? Nu. Nu? Nu. Nu i-a fost acolo. Da, nu a fost. Trebuie să mergem și acum cu presa, ca să documentăm și dumneavoastră inclusiv. Noi am fost vineri. El este la suprafață, el este, acolo sunt hectare întregi pline cu nămol la suprafață. Domnul Rușor, ar trebui să urmăriți cum evoluează lucrurile. Noi, reprezentanții mass media au fost acolo de la începutul lucrărilor. Dar și noi am fost, păi noi am dus reprezentanții mass media. Nu, noi la fel i-am dus și am arătat după una din acțiunile voastre, i-am dus acolo și oamenii au avut ocazia să vadă. Căci, nămolul, care de pe platformă, este transportat acolo și la urmă va fi acoperit, ascupat, după ce se duce în pământ. În plus, acest teren care este acolo în groapă, ulterior va putea fi folosit pentru... Eu am înțeles. Vă pun la curent că acest nămol conține un reactiv în calitate de coagulant, care nu este cunoscut pentru noi. Un reagent care nu este cunoscut. Deci reagentul respectiv este toxic, el pătrunde în sol și în apele subterane. Eu încerc dar eu am consultat ecologiști profesioniști care au constatat, din punct de vedere ecologic, au constatat că apa este mai poluată de 3-4 ori în zona respectivă din fântâni. În râul Bâc se scurge apă murdară din această stație. În satul Bâc, deja 13 fântâni sunt toate poluate. Iar bolile care sunt acolo sunt mai pretabile pentru dezvoltarea lor în asemenea condiții. Înțelegeți? Dacă noi vom constata, eu vă spun cu toată responsabilitatea, dacă noi vom constata că înrăutățirea sănătății oamenilor respectivi este cauzată anume acțiunilor respective ale municipalității,
noi vom fi nevoiți să atacăm în instanța de judecată și să cerem prejudicii. Păi, geocutumurile sunt eficiente doar în orașele nu mai mari, cu o localitate nu mai mare de 30.000 de oameni. El trebuie să stea acolo undeva 3-4 ani pentru a se usca temenii. Din păcate, el este ținut astăzi mai mult de 40 de zile, după care este transportat în alt loc, la un loc deschis, care de asemenea este în spațiu și de unde vine mirosul neplăcut în oraș. Și dacă el va rămâne acolo, acest miros, din păcate, va continua și mai departe.